regula principală este varietatea. Poate nu în fiecare zi, dar din 2 în 2 zile ar trebui să avem un meniu nou. O pată de culoare în farfurie, soluții rapide, la îndemână, care să nu presupună mult timp stat în bucătărie, în picioare și o stare de oboseală. Apoi este important să vedem cum ne comportăm și care este discursul nostru de fundal atunci când gătim. Dacă ne apropiem de bucătărie cu un oftat, iar trebuie să gătesc, iar stau în picioare, acela este mesajul emoțional pe care copilul îl percepe și atunci chiar se simte vinovat că mama sau tatăl sau bunica, bunicul stau în picioare, gătesc și ar trebui să și mănânce tot din farfurie, să nu cumva să supere adultul care a depus așa un mare efort. Dacă am gătit într-o zi ceva cu o stare nepotrivită și mâncarea poate este mai sărată, mai piperată, arsă și nu îi place unui copil, de exemplu, cum ne comportăm în această situație? Trântim mâncarea în chiuvetă, o aruncăm la gunoi, venim cu un reproș pe fundal, că am stat în picioare și nimeni nu vede, nimeni nu mă apreciază. Acesta este un discurs care vine pe un pilot automat, dar putem avea un dialog conștient și să ne bucurăm de acel timp petrecut în familie, gătind împreună.